Bună ziua, toată lumea. Am hotărât recent să spun și eu câteva cuvinte aici despre această expoziție, mai mult despre contextul istoric în care s-au întâmplat aceste evenimente. Eu am spus despre contextul istoric în care s-au întâmplat aceste evenimente. Eu am fost foarte apropiat de toate cele trei expoziții, 1, 2 și 3. Și să zicem așa că am și o perspectivă asupra acestui proiect. Ce s-a întâmplat? Voi vorbi puțin despre acea perioadă. Nu neapărat despre planșele respective, deși o să mă refer la mulți oameni care sunt aceste planșe. În 1948 România a intrat într-o nouă epocă, a venit un regim nou de democrație populară și atunci acest regim nou, care era de inspirație sovietică, au venit cu o nouă știință. Lor le plăceau teoriile lui Miciuri și ale lui Lysenko. De ce? Pentru că ei vreau să facă nu numai omul nou, nu, vreau să facă plante noi, animale noi, totul să fie nou, totul să fie mai bune, mai mari, mai productive, totul să fie... Aveau senzația că pot schimba realitatea, pot schimba lumea în care ingineria nu era numai inginerie socială, era inginerie biologică, inginerie... Toate științele aveau senzația prometeică că poate să schimbe lumea. Bineînțeles că în acea perioadă destul de dură, 48-56, de sovietizare a României, mulți oameni de știință au fost dați afară, din Academie, au fost dați afară din institute de cercetare, etc. Probabil că aveți o cunoștință de acea perioadă, nu o să fac acum istoriografia comunismului, istoria comunismului, mă iertați. Dar, ideea, după ce a murit Stalin, lumea, vă dați seama, a fost un sentiment de eliberare, că a murit tătuca și lui Hrușciov i-a plăcut în continuare teoria lui Lysenko și l-a susținut mai departe. Și asta până, și ca să aveți o idee, în 1960, în Praga, a fost o conferință în memoria unei conferințe cu 100 de ani înainte a lui Mendel și au făcut o conferință în memoria acelui moment și abia atunci au venit câteva zeci de cercetători din Uniunea Sovietică, ceea ce sugera că deja lysenkoismul, miciurinismul și așa mai departe erau deja lăsate în urmă. Nimeni nu mai vorbea, nimeni n-a mai vorbit despre așa ceva. Dar asta e 60. Ne întoarcem puțin în România anului 1955. Până atunci a zis că era sovietizare, oamenii de știință au luat în brațe știința sovietică, au propagat-o pe toate canalele media, pe toate canalele științifice și în mass media, mă refer, în revistele de popularizare, în broșuri și așa mai departe. Ei bine, în 1955 se petrece un lucru foarte interesant. Academia Română se hotărăște să adopte noi membri în Academie. A fost Tudor Vianu, a fost Oțetea, a fost Daikoviciu și această grupare de oameni i-au trimis la plimbare, ca să spun așa popular, pe Roller și pe Chișinevski, care erau principalii pioni ai sovietizării țării. Și atunci a fost, asta este în cartea lui Pavel Zugui, povestită aceste întâmplări. Eu aș zice că toată această perioadă care s-a întâmplat între 48 și 55 a fost să folosesc impropriu termenul Michael Shafir de simulated change, schimbare simulată. Dar de ce impropriu? Eu zic că oamenii ăștia au simulat comunismul în Academie, Parhon, Sadoveanu, Milcu, Săvulescu. Nu,
Ei nu s-au așteptat că lucrurile pot să fie atât de sinistre și au mimat entuziasmul pentru știința sovietică. În 55 ăsta, momentul Chișinevski Roller a fost un prim moment în care și-au dat seama că totuși poate să facă și ei ceva, poate să recupereze o formă de tradiție locală. În 56 începe un val de recuperări, tot felul de oameni sunt recuperați în Academia, în Institutele Academiei și în Academia Română. Mă întorc puțin, Săvulescu, care era președintele Academiei Române, este cel care, probabil că la sugestia lui Apostol și al Deș, au hotărât ca să facă această schimbare. Ei fuseseră foarte docili până atunci, fuseseră pe linia sovietizării până la capăt. Și la un moment dat s-a petrecut un declic și Traian Săvulescu, președintele Academiei, începe să vorbească de tradiția Academiei Române. Plus că Academia Română nu mai era făcută în 48. Nu mai e vorba de ce au făcut din 48 până acum. Deja se uită mult înainte. Și în 56 are un discurs despre 90 de ani de viață academică în România. Ce vă pot spune că în ședința Academiei, în ziare n-a apărut, el l-a recuperat până și pe Custi, care fusese președintele anterior, care fusese dat afară din Academia Română. Și asta vreau să sugerez că a fost o perioadă, să zicem așa, de mare schimbare în 1956. Ce aș mai zice, ce e importantă pentru această perioadă care trecuse, a fost o perioadă de reinventare a ceea ce numim intelectual. Ce e intelectual? Toată lumea vorbește intelectualul român, intelectualul de atunci, intelectualul din perioada interbelică, intelectualul din comunism. De fapt, cuvântul intelectual nu descrie același lucru. În perioada interbelică erau altceva, erau niște institute care aveau parteneriat cu statul, pe când regimul bolșevic, sovietic și după aceea comunist, a resemantizat intelectualul într-un context total diferit. Era de la cer la pământ. De data asta, intelectualul era sub autoritatea partidului. Partidul, care, nu o să intru aici în detalii, dar intelectualul este un om care este, cum să spunem, dedicat poporului. Iar poporul era reprezentat de partid, nu de altcineva. Și ei au început să fie folosiți, ăsta e cuvântul, folosiți în toată propaganda mondială pentru pace. Congresele mondiale